Bună ziua, doamnelor și domnilor! Sunt Simona Dunăreanu și astăzi îl am alături de mine, în cadrul știrilor locale, pe domnul primar Daniel Ștefan Drăgulin. Bine ați revenit! Bine v-am regăsit! Bună ziua dumneavoastră și celor care ne privesc! Astăzi o să discutăm un pic, ați discutat cu colega mea, Luminița Iordache, despre diferite cartiere din Călăraș și pe unde ați fost dumneavoastră să luați contact cu cetățenii și cu problemele din cartierele respective. Înțeleg că ați revenit în cartierul Măgureni și ați discutat cu locuitorii din zona respectivă. Da, în primul rând am fost acolo duminică pentru a participa la sfințirea locului unde se va ridica o capelă mortuară cu tot ceea ce este necesar pentru activitățile ulterioare, sală de mese, toalete, locuri pentru priveghi și am discutat și cu cetățenii care erau acolo. Bine, a fost o discuție la început și recunosc puțin pe reproși, dar ulterior când oamenii au văzut despre ce este vorba și au dat seama că de fapt ei sunt manipulați. Și toate lucrurile, bineînțeles, au pornit de la faptul că este cartierul și pe bună dreptate este cartierul în care nu s-a făcut nimic. Da, nu s-a făcut nimic pentru că eu voi ține cont de ceea ce trebuie făcut într-o ordine cronologică, nu ala-ndala. Ca atare trebuie să facem lucrările subterane și după aceea lucrările supraterane. Și în momentul în care eu am arătat un proiect de hotărâre al primăriei, da, care trebuia aprobat în Consiliul Local, în care erau trecute investițiile pentru cartierul Măgureni și rest de executat din Mircea Vodă, în care se vedea foarte clar cine a votat împotrivă, da? Am arătat după aceea că prefect, dacă a văzut că a trecut acest proiect de hotărâre în care se i-a invocat chipurile, gradul de îndatorare al municipiului Călăraș, vezi, Doamne, că nu eram atât de inconștient să fac un grad de îndatorare încât să nu mai poate exista sau finanța alte cheltuieli la nivelul primăriei. Și când ne-am arătat acest lucru, că ulterior și prefectura mi-a atacat, invocând același lucru pe care și consilierii PSD l-au invocat, oamenii au început să înțeleagă și chiar au fost surprinși că cel care arăta cu degetul de fapt era printre cei care votase împotrivă. Am înțeles. Dar culmea, am primit un telefon ulterior și mi-am spus, domnule, vreau să veniți să mai discutăm o dată, ca să vedem și să vadă și ceilalți care n-au fost pe acolo. Da, recunosc, nu am făcut, pentru că vedeți dumneavoastră de la concepție până la intrarea societății comerciale în lucru efectiv, durează cel puțin, de la, să zic așa, peste 900 de zile până la 1200 de zile. Dacă noi am primit inclusiv am fost atacați de către prefectură, trebuie să reluăm și a mai durat mai mult. Totul este premeditat. Totul este să arate că eu n-am făcut, ca să nu crească mie cota în zona respectivă. Dar cu toate astea sunt convins. Dacă cetățenii gândesc rațional și nu se iau după minciunile pe care aceștia le debitează, nu e niciun fel de problemă. Eu am documentul prin care să arăt că, de fapt, eu am fost de bună credință, iar cei care au fost de bună credință sunt cei care arată cu degetul. Da. Haideți să abordăm un pic subiectul Piața Centrală. Da. Stadiu și mai fi o întrebare. De ce s-a demolat totuși clădirea? Și nu au început lucrările. Asta a fost una dintre întrebările pe care... Și se ducea un domn, așa zis domn, parlamentar pe acolo să bage bățul pe-n gard, spunând celor din piață, că nu o să facă ăsta nimic, că de fapt vrea să-i o dea nu știu cui, numai la ce să pricepei, numai la minciuni. Doamnă, am dărâmat acea piață în contextul în care ea era într-o stare avansată de degradare. Dacă se întâmpla ceva, Doamne ferește, mai ales că știți că cu Iana în urmă a fost niște vigilii care mă gândeam, domnule, n-a luat acoperișul de acolo? Acoperișul fiind în azbăciment, o parte, una din tablă. Dacă o tablă de acolo cădea și l-a avea pe cer, cine era de vină? Primarul. Mi-am asumat să dărâm această piață,
care era insalubră din punctul meu de vedere, nerespectând nimic în ce înseamnă normele igienico-sanitare, da? Apucându-mă concomitent de proiectare și execuție. Perioada, v-am spus-o, cât este de minim 900, maxim 2200, în mai 2020 te-am apucat de lucru. Piața aceasta va fi o revenire în istorie, ca să-i spun așa, pentru că va avea un stil brâncovenesc, așa cum arată și acele panouri care reprezintă autorizarea firmei respective, intrând în zona de cartier vechi al municipiului nostru, liceu economic, tot stil brâncovenesc, sunt și celelalte case care sunt prinse ca monumente istorice și atunci și această piață vine exact în acest context. De asemenea, noi avem pe fonduri europene prinse mai multe lucrări, dintre care una este acest pietonal pe care vrem să-l facem. Se va termina cu piața prefecturii, unde pentru prima dată cărărășenii vor vedea că, într-adevăr, ceea ce am cheltuit din fonduri europene se va regăsi în acea piață. O piață modernă, o piață care va fi iluminată noaptea din pardoseală, cu fântâni arteziene pentru mobile, nu în același loc, ci pe toată suprafața acelei piețe. De asemenea, spațiile verzi vor fi mult mai pregnante, cu întreruperi, să zic așa, de ziduri din plante, care va da frumos ochiului și zonei respective. Și bineînțeles că toate intrările sau ieșirile din parc vor fi amenajate astfel încât trecerea din partea pietonală în partea de parc să se facă într-un mod plăcut. Înțeleg că oricum vor avea legătură piața centrală, da, cu piața pietonală. Bineînțeles, da, da. Ați luat în calcul și amenajarea de parcări în zona pieței centrale? Asta este o problemă. Noi până acum, la ora actuală, am eliberat pentru realizarea unor parcări 450 de garaje. Am luat destul de multă hrană în perioada aia, avem frigiderele pline și eu și colegii mei. Până acum s-au realizat, să nu vă spun, am amenajat de fapt cam 1300 de parcări. Sunt insuficiente ca număr, pentru că în municipiul Călăraș, la ora actuală, sunt un număr foarte mare de mașini. Ceea ce este, pe o parte, lăudabil, este că marea majoritate a familiilor nu au o singură mașină, ci două sau trei, da, mai ales dacă da. Au societăți private. Lucru care... La ora actuală, municipiul ca suprafețe nu permite să avem atât de multe parcări. Noi, până la ora actuală, v-am zis, am făcut 1300, din care 700 deja sunt parcări de domiciliu și concesionate. Dacă am avea bani, și pot să vă spun chiar suprafețe de teren în oraș, eu n-am avut onoarea să preiau în calitate de primar suprafețe de teren care să le folosesc în avantajul cetățenilor. Nu, eu n-am. Am ceva pe la marginea orașului, dar nu e niciun fel de problemă. Să vedem cum vom face ca să amenajăm niște parcări supraterane. Sunt destul de scumpe și nu știu dacă cetățenii își vor permite să plătească staționarea în aceste parcări. Dar vom crea un proiect pilot începând din 2021. Și sperăm ca până la sfârșitul anului 2024-2025 deja să avem una, două parcări, una pilot și după aceea, dacă într-adevăr este, arată corespunzător din punct de vedere financiar, să mai construim câteva. Mai trebuia să construim chiar și la spitalul... Da, și în acea zonă. Da, și cu heliport, dar a uitat. Am făcut-o de imagine și s-a uitat. Cine a făcut acest exercițiu de imagine? Cine altcineva decât Consiliul Județean în prezența domnului Iliuță Vasile. Câte locuri de parcare de domiciliu au fost concesionate? 700 de locuri de parcare de domiciliu au fost concesionate. Mult puțin, atât am reușit. Încercăm să le și modernizăm, că dacă facem parcări în care nu sunt asfaltate, lumea nu prea se implică așa să participe la licitarea acestor locuri de parcare. Recunosc. Poate ar fi asfaltat mai multe,
în prima perioadă a anului, lipsa financiară nu ne-a permis să putem achiziționa mai multe materiale pentru a realiza asfaltul în vederea modernizării parcărilor. Eu sper că până la sfârșitul anului să mai realizăm aceste parcări. Indiferent că unii zic că suntem în campanie electorală sau nu, noi ne facem treaba. Bănuiesc că aveți un grafic și v-ați propus să realizați anumite lucruri, indiferent că era campanie electorală. Da, campania se putea termina în iunie, mai iunie, da? Vor mai fi ridicate și din alte zone garajele? Întâi să terminăm o zonă și după aceea mergem în celelalte deci zone. Bineînțeles. Pe zone. Da. Am înțeles. Zona pe care noi avem la ora actuală este zona Titulescu, Republicii Eroilor și Progresul. Spuneați mai devreme de gradul de îndatorare. Aceste lucrări, piața centrală, centrul acesta pietonal, din ce fonduri sunt... Piața centrală se va realiza din împrumut. Și pentru că se vorbește de grad de îndatorare și toată lumea, mai ales ăștia deștepți, așa, o să vă lăsăm în primăria în faliment, gradul de îndatorare este de 4,3-4,4, cam un jur de vehiculează, plus, minus 0,5%, peste 4. Gradul de îndatorare a unei primării, dacă poate să ia bani, până la 30%. Grad de îndatorare. Noi vom avea vârful de îndatorare prin anul 2023, a cărui procent se va ridica la 10,3-0,4%. În orice caz, nu peste 11, sub 11. Atâta timp cât gradul de datorare este la o treime, ajunge maxim pentru un an de zile, de ce să nu fac investiții? De ce călărășenii să nu beneficieze de niște bani indirect pentru a moderniza orașul? Ce fonduri pot aduce ei? Fonduri europene. Da, ne preocupă acest lucru. Dar atâta timp cât aceste fonduri europene nu există axe de finanțare pentru drumurile din interiorul municipiilor, n-au existat niciodată și nu există, n-ai cum să le faci. Noi totuși am făcut. Dacă fiecare primar, după 90 încoace, ar fi asfaltat și niște străzi, ar fi făcut niște lucrări subterane pentru cabluri sau rețea electrică și așa mai departe, poate ne era mai ușor acum. Dar, în general, cei care arătă cu degetul au uitat că puteau să facă și ei aceste lucruri. Mi-aduc aminte că am vorbit cu cei de la Enel și spuneau că în 2009-2010, nu mai mi-aduc aminte exact, când a făcut lucrarea pe Grivița, au spus că să facă subțăra și l-au acceptat. Păi despre ce vorbim? Da? Eu pot să vă spun și nu garantez că nu vreau să vin în fața acestui să creadă că prin asta încerc să-i capacitez către mine. Am început niște lucrări de consistență, cu lucrări adevărate, nu cu un strat de 3 cm de asfalt să păcălesc oamenii. Se văd lucrările pe care le fac. Bineînțeles că acum am început să dea din colț în colț că strada Titulescu arată destul de bine. Mai este de lucrat, să duc și fac tot felul de fotografii. Așteptați-vă să o dăm în folosință, să tăiem, nu pac, de acolo nu o să tăie pac, da. Să-i face recepția după care puteți vorbi. Mă duc și eu la casa unui contracandidat să arăt că încă n-a terminat-o sau mai are de lucrat și au trecut atâția ani. Păi despre ce vorbim? Eu vă garantez că lucrările pe care le-am realizat până acum, și de asfaltare, și de alt gen, și nu știu dacă ați văzut cum arată poșta veche și mă înjurau toți că când era ruină, că ăla este realizările lui Drăgulin. Când arată cum arată, că vopseaua nu știu cum. Mergem să o vedem. Arată impecabil. Avem grădinița cu 8 grupe, care este, cred că, cea mai modernă grădiniță pe care o are Cărărașul la ora actuală. Lăsată în paragină de unii, făcută de noi. Avem liceul Știrbei, care numai... PSD nu a finanțat vreo 10-12 ani. Am preluat-o și încet, încet am adus-o unde este și este unul în cele mai bune licee și moderne și cât de cam învățământ. Și sunt multe alte lucruri pe care ei nu vor să le recunoască. Le-au inoculat. Așa în conștiință că n-ai făcut nimic pe bune. Hai să ne punem la o masă să vedem ce a făcut Drăgulin, la ce proiectare în continuare. Și ce aveți voi?
Când ați preluat mandatul de primar, câte proiecte ați găsit accesate sau care urmau să fie implementate în primăria Călăraș? Vă referiți la fondurile europene. În 2012, când am preluat mandatul de primar și m-am dus hotărât să continui, că așa este normal, am avut o dezamăgire totală. Zero proiecte accesate și zero proiecte depuse în vederea finanțării. Indiferent de ce se întâmplă, la sfârșitul acestui mandat, și sper să-l câștig pe al treilea, avem în diferite faze, toate finanțate, da? 22 de proiecte, a căror valoare se ridică la 42 de milioane de euro. 0-2012, 42 de milioane în 2020. Eu cred că nu sunt cuvinte sau nu am ce să mai spun. Cei care înțeleg ce s-a întâmplat în perioada asta vor ști ce să facă atunci când trebuie. Exact despre aceste lucruri vom vorbi și în ediția următoare, pentru că astăzi am epuizat timpul alocat. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezență. Ne revedem în emisiunea viitoare. La revedere!